Scenariul este aproape mereu același. Intri în supermarket doar pentru o sticlă de lapte și o pâine. Ai în minte un plan clar și 10 minute la dispoziție. Însă, când ajungi la casa de marcat, te trezești cu un cărucior pe jumătate plin, o ciocolată aflată la promoție, un sos pe care nu l-ai gustat niciodată și 3 pungi de ceva ce nici nu știai că există. Te uiți la bon și te întrebi, cum am pățit asta din nou? O punem pe seama neatenției, dar adevărul este mult mai cinic. Nu ai fost tu distrat, ci ai pășit într-un labirint mental proiectat cu precizie chirurgicală de psihologi de top. Supermarketul nu este doar un depozit cu mâncare, este o mașinărie complexă concepută pentru a slăbi voința și a-ți goli portofelul. Cum funcționează cele mai ascunse trucuri și cum le poți bloca? Haideți să aflăm. Totul începe în prima secundă în care treci de ușile glisante. Observă că 90% din cazuri ești întâmpinat direct de raionul de fructe, legume proaspete sau flori. Din punct de vedere logistic, nu are nicio logică. Sunt produse fragile care se pot strivi pe fundul căruciorului dacă le iei primele. De ce sunt puse acolo? Pentru că psihologia marketingului folosește acest spațiu ca o zonă de decompresie. Culorile vii, mirosul de pământ reavăn și fructele proaspete îi transmit creierului tău un semnal subconștient de sănătate și prospețime. Acest truc are un efect secundar pervers. Dacă pui în cărucior o salată verde și un kilogram de mere chiar la început, te vei simți mult mai puțin vinovat mai târziu când vei trece pe la raionul cu chipsuri, dulciuri sau băuturi carbogazoase. Magazinul îți cumpără permisiunea psihologică de a trișa mai încolo. Un alt atac subtil vine prin intermediul simțului auditiv. Te-ai întrebat vreodată de ce în supermarketuri nu auzi niciodată muzică techno, rock sau hituri cu ritm alert? Studiile de psihologie comportamentală au demonstrat că muzica lentă, cu ritm de sub 70 de bătăi pe minut, determină oamenii în mod complet inconștient să meargă mai încet. Iar ecuația magazinului este simplă. Pași mai rari înseamnă mai mult timp petrecut în fața rafturilor. Cu cât petreci mai multe secunde privind produsele, cu atât crește probabilitatea ca ochii tăi să se oprească pe ceva ce nu aveai pe listă. Dacă vrei să faci economie, un truc genial este să spui căștile în urechi și să asculți muzică alertă. Vei termina cumpărăturile în timp record. Următoarea regulă de aur ține de geografie. Dacă un produs este la nivelul ochilor tăi, înseamnă că magazinul vrea neapărat să-l cumperi. Aici sunt plasate brandurile cele mai scumpe sau produsele care aduc cea mai mare marjă de profit supermarketului. Brandurile mai ieftine sunt ascunse tactic jos de tot sau pe rafturile superioare, unde trebuie să te apleci sau să te întinzi după ele. Însă, manipularea supremă a spațiului este paradoxul pâinii. Unde se află produsele de bază, pâinea, laptele, ouăle sau carnea în aproape orice magazin mare? Exact, în cel mai îndepărtat colț posibil față de intrare. Ca să iei o simplă pâine, designul magazinului te obligă să traversezi zeci de metri de culoare pline de capcane, promoții false, ambalaje scripitoare și mirosuri îmbietoare. Ești forțat să faci o călătorie de cumpărături completă doar pentru un produs banal. Ai rezistat eroic pe parcursul magazinului, ai luat doar ce aveai nevoie și ajungi în sfârșit la casa de marcat. Crezi că ai scăpat? Abia acum urmează testul final de rezistență. Banda de la acasă este îngustă, ești blocat la coadă și n-ai unde să te mai miști. Iar în stânga și în dreapta ta, la o distanță de o aruncătură de mână, se află rafturi cu dulciuri mici, gume, batoane și băuturi reci. Aceasta este zona cumpărăturilor de impuls. După 30-40 de minute în care creierul tău a luat sute de decizii mici, ce brand să aleagă, ce preț e mai bun, apare fenomenul numit oboseală decizională. Voința ta este la cel mai scăzut nivel. Te plictisești la coadă, energia îți scade, iar creierul cere un premiu rapid sub formă de zahăr. Este motivul pentru care acele mici batoane de ciocolată de la casă generează profituri uriașe. Sunt concepute să fie luate fără a mai trece prin filtrul rațiunii. Arhitectura unui supermarket este gândită să ne manipuleze instinctele primare de vânători și culegători într-o lume a abundenței artificiale. Partea bună, odată ce înțelegi cum funcționează labirintul, capcanele își pierd din putere. Cea mai bună armă rămâne o listă scrisă de acasă, de la care să nu te abați nici măcar un centimetru și, foarte important, nu pleca niciodată la cumpărături cu stomacul gol. Tu ce produs cumperi de fiecare dată fără să vrei când ajungi la supermarket? Care raion ți se pare cel mai greu de evitat? Lasă un comentariu mai jos, dă un like dacă materialul te-a ajutat să înțelegi jocurile din spatele rafturilor și abonează-te pentru a nu rata următoarele eseuri video despre psihologia lumii în care trăim.